ne va fi o nouă zi și speranța ne va însoți. În clipa grea nu vom ceda, împreună putem câștiga. Hai la ora mare, hai și mic și mare, zi mai lăutare, la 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 la. Seara pe răcoare, hai la ora mare, zi mai lăutare, la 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 la. Foaie verde treci că e foc, dar hai la ora mai băieți foc. Hai la ora mare, hai și mic și mare, zi mai lăutare, la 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 la. Seara pe răcoare, hai la ora mare, zi mai lăutare, la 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 la. Hai la ora Mulțumim! Felicitări, Katinka! Katinka ne-a încântat aici și ne-a invitat în fiecare seară la festival cu această frumoasă melodie. A devenit practic un imn al festivalului, nu-i așa? Felicitări, Katinka! Felicitări Mulțumesc. ansamblului Bărăganu, care a urcat aici pe scenă alături de tine în fiecare seară și iată ne-a ajuns și la finalul festivalului nostru. Această seară este ultima din cele 5 în care v-am invitat aici pe toți să dansăm împreună într-o horă mare internațională, nu-i așa? Bună seara vă spun încă o dată și eu și Sonia. Vă mulțumim că sunteți și astăzi alături de noi la Festivalul Internațional Hora Mare, ediția 28. Festivalul nostru constituie un mare eveniment cultural care a devenit cunoscut pentru profesionalismul și dedicarea organizatorilor, precum și pentru varietatea culturală a țărilor participante. Consiliul Județean Călăraș sprijină și finanțează acest frumos proiect organizat de Centrul Județean de Cultură și Creație în fiecare an aici la noi la Călăraș. Așa cum știți, Hora Mare ne așteaptă în fiecare an și sperăm ca și la anul să avem o ediție la fel de frumoasă ca și cea de anul acesta. Și pentru că festivalul nostru e atât de mare și de frumos, vreau să vă spun că face parte și din SIOF. SIOF fiind un comitet internațional pentru organizarea festivalurilor folclorice. La nivel internațional este o organizație foarte mare și noi suntem foarte mândri că facem parte din ea. Și pentru acest lucru vreau să enumăr câteva obiective ale acestei organizații. The Hora Mare Festival represents a great cultural event which became famous for its professionalism and the dedication of the organizers, but it is also known for its cultural variety reflected through the foreign participants. The Hora Mare Festival has been held until now for over 17 editions with small interruptions for objective reasons, and it was found entirely from the point of view of purpose and objectives in the mission of SIOF, the International Committee for the Organization of Folklore Festivals. Dintre aceste obiective vreau să amintesc promovarea patrimoniului imaterial prin forme de expresie precum dansul, muzica, jocurile, ritualurile, costumele și alte arte în mediul internațional, servirea obiectivelor UNESCO, încurajarea înțelegerii internaționale, în special în domeniul artelor populare, pentru o cultură a păcii și non-violenței, conform principiilor UNESCO, cooperarea între persoane, grupuri și asociații de artă populară, promovarea schimburilor între grupurile folclorice și reprezentarea în țări străine de către grupuri artistice ce difuzează patrimoniul cultural imaterial.
From the objectives of CIOF, we can mention encouraging international understanding, especially in the field of folk arts, for a culture of peace and non-violence according to the principles of UNESCO, promoting knowledge and appreciation for the culture and popular traditions of humanity, supporting the safeguarding, promotion and dissemination of folklore and popular arts, cooperation between people, groups and folk art associations, and promotion of exchanges between folklore groups and representation in foreign countries by artistic groups that disseminate intangible cultural heritage. De-a lungul anilor, noi la festival au venit foarte multe țări și aș vrea să amintesc acum o parte dintre ele. Doar în ultimii 5 ani au participat țări precum Argentina, Armenia, Georgia, Franța, Italia, Bulgaria, Serbia, Republica Moldova, Israel, Slovacia, Turcia, Egipt, Cipru, Spania, Muntenegru, Vietnam și Letonia. In the last 5 years, different countries participated at these festivals, such as Argentina, Armenia, Bulgaria, Georgia, France, Italy, Lithuania, Serbia, Moldavian Republic, Israel, Slovakia, Turkey, Egypt, Montenegro, Cyprus, Spain, Vietnam, and Latvia. Și așa cum stă bine unor gazde primitoare, nu-i așa? Și organizatorii acestui festival s-au gândit că trebuie să le ofere participanților o diplomă și o plachetă, nu-i așa, să plece de aici cu amintire frumoase de la noi. Pentru acest lucru vreau să invit alături de noi pe scenă omul care s-a ocupat de organizarea acestui frumos eveniment, a organizat echipa Centrului Județean de Cultură și Creație, atât de frumos încât totul a ieșit nemaipomenit. Sunteți de acord, da? Haideți să o aplaudăm pe doamna manager Georgiana Teodorescu. Bună seara, bine ați venit! Și de asemenea vreau să-l invit alături de noi și pe domnul vicepreședinte al Consiliului Județean Călăraș, domnul Mihăiță Beștea. Bună seara! Bună seara tuturor! Dacă doriți să ne adresați câteva cuvinte, am dorit să vă ascultăm. Este ultima seară a acestui minunat festival, care a avut o întrerupere, din păcate, de câțiva ani. Ne bucurăm că am avut aici în fiecare seară alături de noi un public numeros. Ne bucurăm că am avut niște țări minunate și niște grupuri minunate care ne-au împărtășit din cultura lor și din dansurile lor. Și nu pot să nu mulțumesc ca de fiecare dată atunci când organizăm noi un festival sau un eveniment, ca de fiecare dată avem alături de noi mai multe instituții din județ care ne susțin și care ne ajută. Începând cu Consiliul Județean Călăraș, care ne finanțează evenimentele și care ne sprijină în tot ceea ce facem. Am avut sprijinul Primăriei Municipiului Călăraș, Poliției Locale, Poliției Municipale, Jandarmeriei, ISU, Ambulanță, Crucea Roșie, avem și firme de pază aici care ne ajută. Sunt foarte, foarte multe forțe, foarte multă lume, foarte multe instituții se unesc ca să vă putem oferi lucruri frumoase, în siguranță și bine organizate. Și mulțumesc din nou publicului care este alături de noi la fiecare eveniment pe care îl organizăm. Bună seara! Sunt tare mândru și onorat pentru că în această seară reprezint Consiliul Județean. Consiliul Județean este instituția care a făcut posibil ca după 3 ani de pauză să reluăm acest frumos festival. Înțeleg că până acum au fost 4 serii în care dumneavoastră v-ați simțit foarte bine, ați dansat și ați cântat alături de invitații noștri de astăzi. Așa că nu-mi rămâne decât să vă urez și în această ultimă seară distracție plăcută, să aveți parte de un spectacol nemaipomenit, să ne simțim bine împreună. Doamne ajută! Mulțumim foarte mult pentru tot sprijinul. Iar acum aș dori să invit în scenă reprezentanții grupurilor participante la cea de-a 28-a ediție a Festivalului Internațional Hora Mare.
Și vom începe cu Kutaisi University din Georgia. Now we would like to invite on the stage the Kutaisi University representatives. Rayal Foundation, Kirkuk Brayati Group din Irak. Folkloric Group, Compania Internațională de Dansa Folclorica, Tierra Mestiza din Mexic. Vesnianca din Ucraina. Fiecare membru va primi din partea doamnei director și din partea domnului vicepreședinte câte o diplomă și o plachetă și vor fi invitați să spună câteva cuvinte, dacă doresc, impresii despre festivalul nostru. We would like to hear from each representative of the group some words or their opinion regarding to our festival and how they felt in Călăraș and especially at Hora Mare Festival. So, thank you very much, Romania. On behalf of Folk Dance Ensemble Arisa, I would like to thank you for these wonderful days and invitation. I would like to thank to all these people who organized a high-level international festival. I want to test the memories we made together. We hope to meet you again soon on the stage in this lovely city. Thank you. Vreau să mulțumesc organizatorilor și vreau să mulțumesc orașului Călăraș pentru primirea călduroasă și sper să ne revedem cât mai curând. Irek, please. I'm glad to be in the festival. Thank to team who work here. I hope to be in the next festival, Ubesc, Romania. Mă bucur că am făcut parte din acest festival. Îi mulțumesc echipei care a organizat acest festival și sper să ne revedem și la următorul. Hi, everyone. Good night for everyone. Thank you so much for the invitation. Really, we are very happy to be part in this wonderful festival. Thank you, Călăraș, because we found hospitality and friendly here. Thank you and hope in the future we can meet again. Thank you. Vă mulțumim pentru ospitalitate, mulțumim organizatorilor și mulțumim Călărașului pentru primirea călduroasă. Aș vrea să nu uităm că în toate aceste seri am mai avut alături de noi două ansambluri. Ansamblul Ghiocelul, care este reprezentat de doamna director Lavinia Vasile, și ansamblul Bărăganul al Centrului Județean de Cultură și Creație Călăraș, coregraf Lucian Teodorescu. Добрий вечір. Ми хочемо подякувати кожному, хто приходив на наші концерти, за ваші гарячі оплески. Good evening, everyone. We are greatly thankful for your warm applauses, and we would like to thank you, everyone who visited our performances. Дякуємо прекрасному фестивалю Хора Маре. Дякуємо Каларашу за те, що так тепло і гаряче нас приймали, за прекрасне проживання, за прекрасну їжу, за все, що ви для нас робили тут. And we also would like to thank the great, amazing festival Hora Mare. We would like to thank the Călăraș for everything, for friendly meeting, for a warm meeting, for accommodation, great meal, and thank you for everything.
І ще я хочу подякувати всьому румунському народу за підтримку України. Спасибі вам за те, що в такий важкий час ви з нами. І всім людям на землі, тим, які підтримують нашу свободу. Дякую. And also we would like to thank to all Romanian people for your support, that you are with us in such hard times for us. And thank you to the people of all over the world. Thank you again. Vrem să vă mulțumim pentru sprijinul acordat, pentru festivalul acesta minunat și nu în ultimul rând pentru sprijinul acordat în aceste vremuri grele. Vă mulțumim! Mie îmi revine onoarea de a-ți înmâna ție. Vă mulțumim foarte mult. We thank all the representatives of the group. We are inviting you a little bit later for the show. Thank you again. For me? Right now? Or there? Oh my God. Say in the mic. We have a gift from Iraq to you. That's from Kurdish folklore. Face parte din folclorul kurdish și este un cadou pentru doamna Georgiana din Irak. Mulțumim foarte mult pentru tot. Iar acum, așa cum toată lumea așteaptă, o să ne apucăm de o horă mare, nu-i așa? O horă mare internațională, pentru că astă seară vor evolua din nou în fața dumneavoastră toate țările invitate, fiecare cu programul lui, cu specificul lui, cu ce au ei mai frumos de arătat și de transmis aici către noi călărășenii și către noi românii, pentru că nu-i așa, ne vedem pe internet și multă lume și din alte județe ne urmărește. Programul nostru va începe cu România, se va termina cu România, așadar primul ansamblu care va urca pe scenă este ansamblul folcloric Ghiocelul de la Palatul Copiilor. Și pentru că luni seară v-am prezentat o parte din repertoriul nostru care ține de Muntenia și Oltenia, aseară v-am prezentat obiceiurile noastre frumoase de nuntă alături de ansamblul Bărăganu. În această seară vrem să vă transpunem un pic în Ardeal. Pentru că nu e așa, țara noastră este atât de bogată în folclor și în obiceiuri și în dansuri, că nu știm ce să învățăm mai întâi. Am vrea să le învățăm pe toate. Și sper că vom și reuși. Așadar, în fața dumneavoastră va urca ansamblul folcloric Ghiocelul, care va prezenta Sucitoarea, un dans de fete numit Crihalmă și, în final, un Ardeal. Now we're waiting on the stage for the Ghiocelul Folk Ensemble, who are gonna show us a little bit of the Ardealul region of Romania, a traditional dance called Sucitoarea, a girly dance actually. And let's give them a round of applause and welcome them on the stage. Haideți să ne bucurăm împreună de folclor și de copii minunați și talentați, alături de dumneavoastră, ansamblul folcloric Ghiocelul. Thank
la sură, la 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 la. Stă în poartă și-mi cere gură, la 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 la. Eu guriță nu-i da, la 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 la. Că mă ceartă măicuța, la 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 la. La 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 la. Bădiță drăguța ta, la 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 la. N-altă e ca trestia, la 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 la. Eu-s micuță ca grâul, la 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 la. Și roșie ca focul, la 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 la. La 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 la. Ce mi-e drag mie vara, la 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 la. Bădița cu fluiera, la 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 la. El să zică, eu să cânt, la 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 la. Să ne treacă de urât, la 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 la. La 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 la. La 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 la.
Mulțumim foarte mult ansamblul Ghiocelul. Felicitări, dragilor. Sper că v-a plăcut, nu-i așa? Toți artiștii care urcă aici sunt deosebiți și, deși vedeți așa tineri, muncesc foarte, foarte mult și pentru asta chiar trebuie să-i apreciem și pe ei, și pe părinți, și pe bunici care îi sprijină, și pe profesori, pentru că munca este de echipă. Următoarea noastră invitată aici pe scenă este Georgia. Știu că în fiecare seară ați fost aici alături de noi și v-a plăcut foarte tare ce ați văzut, pentru că sunt deosebiți și spectaculoși. Haideți să vorbim un pic despre ansamblul care vine din Georgia. Vine dintr-un oraș vechi și vibrant pe nume Kutaisi, iar acest ansamblu este foarte bine cunoscut în acest oraș. El se numește Kutaisi University. Este condus de talentatul Pata Carcașețe. Ansamblul a fost înființat în anul 2011 și este compus din 35 de persoane, însemnând coregraful, muzicienii, cântăreții și dansatorii. In the heart of Georgia, the vibrant and the oldest city of Kutaisi, the enchanting Georgian folk dance ensemble known as Kutaisi University takes center stage. Led by the charismatic and talented Pata Carcașadze, the group was founded in 2011 and consists of 35 people. The leading choreographer, 3 musicians, 3 singers, 14 dancing boys and 14 dancing girls. Prin iubirea lor pentru tradițiile populare georgiene, grupul a captivat audiențe atât la nivel național cât și la nivel internațional. În cadrul țării lor, grupul a câștigat 10 premii și titluri, precum cel mai bun dans și cel mai bun dansator, dar și cel mai bun ansamblu. Dansatorul remarcabil Samjet a obținut primul loc și a câștigat și titlul de laureat de 3 ori. Their love for their country's traditional dances, the group has captivated both national and international audiences with their breathtaking performances. At the national level, they won 10 prestigious awards and titles such as Best Dance and Best Dancer twice, as well as Best Ensemble status also twice. The group's outstanding dancer Samjet has claimed first place and earned the esteemed title of laureate 3 times. Pe lângă succesul național, Kutaisi University și-a făcut un nume și la nivel internațional. Au avut spectacole în diferite festivaluri și evenimente în țări precum Portugalia și Italia în anul 2022, Ungaria, Republica Cehă, Spania, Turcia, Ucraina și Armenia. Astfel, grupul având oportunitatea de a-și împărtăși pasiunea și talentul cu diferite culturi. Împreună, aceștia aduc la viață dansurile tradiționale georgiene foarte, foarte spectaculoase. Beyond their national success, the group has also made a name for themselves internationally. They have showcased their extraordinary talent at various festivals and events in countries such as Portugal and Italy in 2022, Hungary, Czech Republic, Spain, Turkey, Ukraine, and Armenia in the previous years. The ensemble had the opportunity to share their passion with different cultures, and together they brought to life different Georgian traditional dances. Haideți să-i urmărim și să-i aplaudăm, să-i încurajăm și totodată să ne luăm la revedere de la ei, Kutaisi University din Georgia.
Sonia stacava copta, Ram shekera egre kochta, Vach sheni shem keravimo kuda, Hima
Ana chemi kuli mokala. Tu egeti tsala ikona magjujuna la mastualeps. Rato machare grekaragi amixeni dagenatsale. Sala ikona magjujuna la mastualeps. Rato machare grekaragi amixeni dagenatsale. Amo tu gdi margalito, sanu goshi chalitalo, anzi seti lama zika, rogotsi rangemi kano, kamuri gastamuri nashi gosho nashiro, ocho senegi de natsare la dalma. Harmonia atzripine attamasheti tedio ogro chogorosto mian ficoneli micheli va becha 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 bechuna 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 va bichira bichira guarda mi aftamiti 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 va
Quasa Galau, Jefshen Harabatara, Lugas de Vilhinada, Jeraga Isara de Cosno di Calau, Irchena Stara Cheshinada. Mestu kuso chavela magita tsakalau Tamara tagi kavala shinada Haramina tami kwanera ikne batuara Davidire Hare tagi kavala rashe Cheraga izara de kosto di kalau Irchela star cheshinada Haramina tami kwanera ikne batuara Davidire
Felicitări! Aplauze încă o dată pentru Georgia. Haideți să-i aplaudăm. Să le spunem că ne-am bucurat foarte tare de prezența lor aici, pe scena festivalului Hora Mare. Următorii noștri invitați vin din Irak. În inima Irakului, un grup s-a făcut remarcat prin intermediul Fundației Rayal pentru schimbul cultural și dezvoltarea umană și este cunoscut sub denumirea de Kirkuk Brayati Group. Acest grup unește 4 nații diferite sub o singură pasiune pentru cultura lor bogată. In the heartland of Iraq, a remarkable group has come together through the Rayal Foundation for Cultural Exchange and Human Development, uniting 4 distinct nations under a shared love for their rich cultural heritage. The group is known under the name of Kirkuk Brayati Group. A fost fondat în anul 2008, iar ansamblul a unit comunități kurde, arabe, childan și curmene, fiecare contribuind cu tradiția lor unică pentru a crea o armonie artistică. Grupul este format din 23 de membri pasionați și, bineînțeles, că au prezentat spectacole în multe festivaluri internaționale la care au participat. Kirkuk Brayati Group was founded in 2008 and this enchanting ensemble comprises the Kurdish, Arab, Kildane and Turkmen communities, each one contributing with their unique traditions to create a harmonious tapestry of artistic expression. With a membership of 23 passionate individuals, this folk group stands as a statement to the power of unity and collaboration. Haideți să urmărim folclorul irakian și să-i aplaudăm!
وانا وشي سايباخانا يا رزوانا يا رزوانا وانا وشي سايباخانا كبلا جادي وداتي عليكو تريكبانا ينبوري إغارانا Bala belendu shocha alei shacha udeni kocha Bala belendu shocha alei shacha udeni kocha Rangi berishanu chai rasheki yadgar kocha Ay rasheki yadgar kocha يا رجوانا يا رجوانا وانا وشي سايباخانا قبلا جادي وداتي عليكو تيجيبانا ينبوري إغارانا ئەوری زەماڵی مامەڵەنگۆوە هەموم خۆشاوێ بەبوونەی تۆوە ئەوری زەماڵی مامەڵەنگۆوە هەموم خۆشاوێ بەبوونەی تۆوە لاگەرە لاوە بینم دەبینێ یەخوا نەشێوێ شێوەی شیرینێ لاگەرە لاوە بینم دەبینێ یەخوا نەشێوێ شێوەی شیرینێ شلشل باڵێم کار توی باوانێ باوانی عەزیز بینە شاوانێ شلشل باڵێم کار توی باوانێ باوانی عەزیز بینە شاوانێ بشتە شێرومێ لەستە بایانە هەتا بێگاگەی ناخر زامانە بشتە شێرومێ لەستە بایانە هەتا بێگاگەی ناخر زامانە ئەگەر ئەزانی بە حاڵی دەردم گریانی دەهات بۆ ڕەنگی زەردم ئەگەر ئەزانی بە حاڵی دەردم گریانی دەهات بۆ ڕەنگی زەردم شەوان شەوناوە ڕۆژان ڕۆڕۆمە دایم بەژارێ گریاکەی تۆمە شەوان شەوناوە ڕۆژان ڕۆڕۆمە دایم بەژارێ گریاکەی تۆ
شلومه السبيانه حتى بيقاقين آخر زمانه تشتن شلومه السبيانه حتى بيقاقين آخر زمانه
Aplauze pentru invitații noștri din Irak. Vă mulțumim foarte mult pentru prezența dumneavoastră la Hora Mare. Și haideți să continuăm petrecerea într-un stil așa un pic mai exotic, pentru că următorii noștri invitați vin din Mexic. În luna octombrie a anului 2000 a apărut compania de dansa folclorică Tierra Mestiza, ca un grup independent consolidat de dansatori, aflat sub conducerea actualei directoare, Carolina Ordaz Ortiz, care are o experiență artistică impresionantă de câțiva ani. In October 2000, compania de danza folclorica Tierra Mestiza emerged as an independent group under the leadership of the current director, Carolina Ordaz Ortiz, having several years of artistic experience. With the passage of time, a consolidated group of dancers is also added. Prin dansul și ritmuri care reprezintă fiecare colț al țării lor, grupul prezintă o muncă intensă, bazată pe propriile rădăcini, care păstrează originalitatea costumelor, muzicii și a mișcărilor de dans, astfel că Tierra Mestiza include cele mai reprezentative dansuri și ritmuri mexicane. Through dances and rhythms that represent every corner of their country, the group presents a work based on their roots, which preserve the originality of their costumes, music, tap, and choreography movements, so Tierra Mestiza includes the most representative dances and rhythms of Mexico. De-a lungul acestor ani de muncă grea, Tierra Mestiza transpune o interpretare bogată și profundă a artei mexicane, o combinație de mituri religioase și scenete ale vieții cotidiene, iubirilor și tragediilor, această combinație fiind transpusă printr-o coreografie excelentă, cu scopul de a atinge o identificare completă a dorințelor inițiale ale celor care nu au falsificat tradițiile și obiceiurile țărilor în spectacolele de dans. Throughout these years of hard work, Tierra Mestiza results in a rich, varied, and profound interpretation of the Mexican artistic expression, the combination of religious myths and scenes of everyday life, love and tragedy are transmitted by an excellent choreography and movement to achieve a complete identification with initial desires of those who forged traditions and customs of their country in dance shows. Grupul dansează alături de mariachi, ai cărui membri sunt absolvenți ai colegiilor de stat. Ei sunt cei care cântă la instrumente naționale și populare cu scopul de a oferi o varietate muzicală de-a lungul spectacolelor. They perform along with mariachi, whose participants are graduated students from their state colleges. They are the ones who play national and popular instruments in order to provide a variety of music in their performances. Înainte să îi las pe mariachi să ne bine dispună, aș vrea să anunț că s-a găsit un card bancar. Dacă cineva l-a pierdut, să vină aici lângă scenă la noi la sunet și să întrebe de el. Nu știu dacă are bani pe el. Da. Bun. Și acum, haideți să vedem ce ne-au pregătit cei din Mexic, alături de mariachi Tierra Mestiza. Sí, bueno.
Nada más está prendido esto. No sé. Están apagados. Sí, señor. Sí, señor. Esto es México, sí, señores. Thank you, Clara. Thank you, thank you. Thank you, Clara. Goodbye, goodbye. Mexico, we did it. Thank you so much. Sí, señor. Dale, vamos con Échale, va. Se va. El güey. Dale, el güey.
Jarabe Nayarita. Re.
Foarte frumos Mexic, aplauze încă o dată. Felicitări și surprizele Mexicului nu s-au terminat aici, pentru că am alături de mine o domnișoară, una seniorita, care a venit cu grupul din Mexic și pentru că este o cântăreață foarte talentată, studiază operă la ea acolo în Mexic și a dorit foarte mult să vă interpreteze o melodie. Și noi i-am dat voie, pentru că noi așa încurajăm toți artiștii aici să se manifeste. Se numește Maria Guadalupe Quiñones Beraza, are 32 de ani și ne va cânta Dime que sí, al lui Alfonso Esparza Oteo. Mult succes! Mulțumesc! Bună seara, Călăraș! Gracias, gracias, Călăraș. Gracias. Felicitări, Maria Guadalupe. Exact cum spuneam, foarte talentată, nu-i așa? Sunt sigură că pentru următorul festival la care va participa, va învăța și o melodie de muzică populară, de la ei de acolo din Mexic, sau poate de la noi, poate găsește la noi o piesă care îi place foarte tare și dorește să o învețe. Bun, după ce am trecut noi prin Mexic, haideți să ne apropiem un pic de granițele țării și mergem în Ucraina. Din Ucraina vine ansamblul popular Vesnianka, care a fost fondat în anul 2000 și are aproximativ 120 de membri. Grupul Vesnianka este câștigătorul a numeroase festivaluri naționale, dar și internaționale, prezentând repertorii din diferite regiuni ale Ucrainei. The folk dance ensemble Vesnianka was founded in 2000 and has about 120 participants. The group is the winner of different Ukrainian and international festivals and also competitions.
Programul concertului lor constă în mai mult de 30 de dansuri, precum Podilia, Vasilinka, Deviatca, dansuri carpatice sau dansuri din partea centrală a Ucrainei. Vesnianca prezintă dansuri tradiționale ucrainiene, transpunând primirea invitaților, dansul cu tamburine, kazacioc, un dans specific părții centrale a Ucrainei și multe, multe altele. The ensemble has got their own repertoire from different regions of Ukraine. The concert program consists of more than 30 dances, and among them there are dances of native Podilia, Vasilinka and Deviatca, Carpathian weddings dances, and also the dance of Polisia region. Ansamblul ne-a încântat de-a lungul acestor 4 zile de festival și cu siguranță o va face și în această seară. Haideți să urmărim pentru că sunt deosebiți. Să-i aplaudăm ansamblul Vesnianca. Кадриль козацьку танцюєм! Вальсу! Кадриль козацьку танцюєм, батько
Bravo, Ucraina! Superb, deosebit, fabulos! Acești copii sunt minunați! Te salutăm și noi! El e cel mai simpatic din grup, după cum l-ați văzut, ca un titirez. Este fantastic! Copii minunați, talentați! Ne bucurăm foarte mult că i-am avut aici alături de noi în cea de-a 28-a ediție a festivalului. Și acum am ajuns spre final la gazdele noastre. Centrul Județean de Cultură și Creație Călăraș, organizatorul acestui frumos eveniment, are un ansamblu, se numește Ansamblul Bărăganul, după cum știți, care astăzi va evolua în fața dumneavoastră cu un program frumos, așa de încheiere, și după programul lor avem și o mică surpriză. Dar până atunci, haideți să vă spun câteva cuvinte despre ei. Ansamblul folcloric Bărăganul, format din tineri, elevi și studenți, a fost înființat în anul 1993. În prezent, fiind cotat de către specialiști în folclor ca cel mai reprezentativ ansamblu din județ și unul dintre cele mai valoroase din țară. Bărăganul Folkloric Ensemble is made of young people, mostly students, and it was founded in 1993. And according to folkloric specialists, is now known as the most representative folkloric ensemble for Călăraș County. Datorită calității spectacolelor și autenticității repertoriului, ansamblul a câștigat aprecieri unanime la nivel național și internațional, în țări precum Franța, Japonia, Italia, Statele Unite, Grecia, Turcia, Bulgaria, Sri Lanka și alte țări, făcând ca mesajul spiritualității românești să fie transmis prin cântece și jocuri de o mare valoare artistică. Due to the quality and authenticity of the show, the ensemble has won recognition nationally and internationally in countries such as France, Japan, Italy, USA, Greece, Turkey, Bulgaria and Sri Lanka, and of course many more, sharing the Romanian culture through traditional songs and dances with a high artistic value. Bărăganul promovează în primul rând folclorul caracteristic zonei Călăraș, dar și frumusețea cântecelor, dansurilor și costumelor populare din aproape toate regiunile țării: Muntenia, Oltenia, Dobrogea, Moldova și Transilvania. Autenticitatea repertoriului coregrafic este conferită de faptul că dansurile preluate din sate sunt transpuse scenic, păstrându-se stiluri interpretativ specific mediului rural. First of all, Bărăganul promotes the folkloric tradition of Călăraș, but also the beauty of songs, dances, and traditional costumes from all of the Romanian regions: Muntenia, Oltenia, Dobrogea, Moldavia, and Transylvania. The authenticity of the choreography is given by the fact that the dances and the cultural heritage are kept from generation to generation. Ansamblul are în prezent peste 30 de membri, copii cu vârste între 14 și 25 de ani, deci nu doar copii, iar coregraful ansamblului este domnul Lucian Teodorescu. În această seară v-au prezentat două dansuri și vor fi acompaniați de taraful ansamblului Bărăganu și de asemenea cu ei va cânta și solista Riana Dumitrașcu. Haideți să-i aplaudăm așa cum se cuvine pe călărășenii noștri, ansamblul Bărăganul!
și cine, la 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 la, așa. Măriuță, ochii tăi, la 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 la, ce să-ți dau să fii ai mei, la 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 la, că sunt negri ca păcatul, la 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 la, și tu te iubești cu altul, la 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 la, ca o fire răsfățată, la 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 la, te iubești cu lumea toată, la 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 la, ai o fire peste fire, la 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 la, te iubești cu oricine, la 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 la, așa.
oricine, la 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 la. Ai o fire răsfățată, la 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 la. Iubești cu lumea toată, la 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 la. Ai o fire peste fire, la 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 la. Te iubești cu oricine, la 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 la. Mulțumesc!
Felicitări ansamblului Bărăganu, felicitări Taraful. Mulțumim foarte mult. Foarte frumos, foarte frumos. Așa e frumos să încheiem noi ca și gazde, nu? Acum vreau să vă spun că participanții la cea de-a 28-a ediție a Festivalului Internațional de Folclor Hora Mare v-au pregătit o surpriză. Au muncit în aceste zile de când au venit la noi, nu doar s-au distrat, au și muncit un pic, pentru că noi, de aici, de la scenă, din Călăraș, organizatorii și toți cei care s-au ocupat de festival, n-am dorit ca ei să plece de aici cu o amintire frumoasă. Și ce poate fi mai frumos ca și amintire decât să știi să dansezi un pic din folclorul țării respective, țării pe care o vizitezi. Și noi am învățat la rândul nostru cu alte ocazii să dansăm acolo pe unde am mers în alte țări. Așadar, surpriza pentru dumneavoastră în această seară este că fiecare țară care a venit aici la noi a învățat un dânsuleț scurt și vor să vi-l prezinte. Așadar, haideți să-i încurajăm, să-i aplaudăm și să vedem ce ne-au pregătit. Felicitări! Deosebit moment. Mulțumim România, mulțumim Ucraina, mulțumim Georgia, România, Irak, Mexic. Mulțumim tuturor pentru momentul deosebit. Toți acești copii minunați pleacă de la noi cu o amintire frumoasă. Le-a plăcut foarte tare la noi în oraș, așa ne-au transmis și cu siguranță își vor aminti cu drag aceste momente. Mulțumim și felicitări tuturor! Un moment deosebit, pregătit de participanții la festivalul nostru. Lucian Teodorescu a muncit cu ei câteva zile, au repetat intens ca să ne iasă perfect și sunt sigură că și dumneavoastră v-au plăcut. Vă reamintesc să vă verificați dacă aveți toate cardurile la dumneavoastră. Noi am găsit un card și încercăm să aflăm al cui este și să vină aici la noi să-l recupereze. Dar surprizele pentru dumneavoastră nu se termină aici, pentru că vreau să vă reamintesc din nou informații despre festivalul nostru. Să vă spun cât este de minunat, cât de mult ne-am bucurat că am reușit anul acesta să-l organizăm. Asta înseamnă Centrul Județean de Cultură și Creație, cu sprijinul Consiliului Județean Călăraș. A făcut totul posibil și după cum ați văzut și sunt sigură că sunteți de acord cu mine, totul a fost minunat. Totul a fost frumos și cu siguranță vă doriți ca și anul viitor să fie la fel de bine sau cel puțin la fel de bine, nu-i așa? Haideți să le acordăm și lor câteva aplauze. Vreau să aplaudăm echipa Centrului Județean de Cultură și Creație,
care nu este foarte numeroasă, dar sunt niște oameni inimoși, deosebiți, cu mult interes pentru cultură și își fac treaba cu seriozitate și vreau pe această cale să le mulțumesc și să vă amintesc și dumneavoastră să le mulțumim pentru tot efortul pe care l-au depus în aceste săptămâni, pentru că totul a început de mult pentru organizare. Așa cum știm, festivalul nostru face parte din SIOF. Este unul dintre cele 11 festivaluri care se pot mândri că se desfășoară sub egida acestui comitet internațional și de aceea aș vrea să vă enumăr câteva obiective ale acestui comitet. Dar până atunci o să las pe colega mea, Sonia, să ne traducă în engleză și pentru invitații noștri. As I mentioned earlier, the Hora Mare Festival has been held until now for over 27 editions with small interruptions for objective reasons. It is part of the CIOF, the International Committee for the Organization of Folklore Festivals, and Lavinia is now going to tell us some of the objectives of CIOF. Printre obiectivele SIOF se numără promovarea patrimoniului imaterial prin forme de expresie precum dansul, muzica, jocurile, ritualurile, costumele și alte arte în mediul internațional, servirea obiectivelor UNESCO, încurajarea înțelegerii internaționale, în special în domeniul artelor populare, pentru o cultură a păcii și a non-violenței conform principiilor UNESCO, promovarea cunoașterii și stimei pentru cultură și tradițiile populare ale umanității. Some of the objectives of CIOF are encouraging international understanding, especially in the field of folk arts, for a culture of peace and non-violence according to the principles of UNESCO, promoting knowledge and appreciation for the culture and popular traditions of humanity, supporting the safeguarding, promotion and dissemination of folklore and popular arts, and cooperation between people, groups, and folk art associations. De asemenea, SIOF promovează și colaborarea între persoane, grupuri și asociații de artă populară. De asemenea, sprijină promovarea și difuzarea folclorului și a artelor populare, promovarea schimburilor între grupurile folclorice și reprezentarea în țări străine de către grupuri artistice ce difuzează patrimoniul cultural imaterial. Another objective is also promotion of exchanges between folklore groups and representation in foreign countries by artistic groups that disseminate intangible cultural heritage. În ultimii 5 ani, numai, la festivalul nostru au participat foarte multe țări și aș vrea să vă enumăr câteva dintre ele, poate și dumneavoastră ați venit în acei ani și ați urmărit aici la festivalul Hora Mare țări precum Bulgaria, Franța, Italia, Lituania, Serbia, Republica Moldova, Israel, Slovacia, Egipt, Muntenegru, Cipru, Spania, Vietnam. In the last 5 years, different countries participated at this festival, such as Argentina, Armenia, Bulgaria, Georgia, France, Italy, Lithuania, Serbia, Moldavian Republic, Israel, Slovakia, Turkey, Egypt, Cyprus, Spain, Vietnam and Latvia. Și pentru că așa este frumos ca un festival să se încheie într-o atmosferă cât mai plăcută și de sărbătoare, organizatorii v-au pregătit și în această seară un recital mare cu artiști deosebiți pe care dumneavoastră îi așteptați de mult la Călăraș și sunt sigură că și pentru trupa din această seară ați venit cu drag să-i urmăriți, pentru că nu cred că au mai fost la Călăraș, așadar o să vă bucurați foarte, foarte mult de muzica lor. Lupii lui Calancea sunt orientați spre genul etno-rock, cu influențe din zona folclorului urban și a muzicii electronice. Aceștia folosesc instrumente diverse, inclusiv cele tradiționale, care aduc un mix de sunete interesant și de asemenea original. Au ca emblemă costumele cu măști de lup, iar acești băieți talentați din Republica Moldova au cântat alături de nume mari precum surorile Osoianu sau lăutarii lui Botgros.
Într-adevăr, au avut colaborări foarte, foarte frumoase și cu siguranță vă vor plăcea și dumneavoastră în această seară. Dar înainte să-i lăsăm pe ei să urce pe scenă și să ne cânte, aș dori să reamintesc și instituțiile care au fost colaboratoare ale organizatorilor în această ediție, pentru că și ei au depus un efort destul de intens pentru ca totul să se desfășoare în siguranță și în confort pentru dumneavoastră, publicul din Călăraș. Și aici vreau să amintesc, pe lângă Consiliul Județean care sprijină toată organizarea Centrului Județean de Cultură și Creație, vreau să amintesc Primăria Municipiului Călăraș, vreau să amintesc toate instituțiile precum Poliția Locală, Poliția Municipală, Jandarmeria, care a fost alături de noi în fiecare seară, Crucea Roșie, Ambulanța, bineînțeles și ISU. Așa cum știți, toate aceste instituții sunt mereu prezente la evenimente pentru ca totul să fie sub control. Așadar, haideți să nu mai întindem vorba și să ne bucurăm de petrecere. Așteptăm pe scenă Lupii lui Calancea. spre stână. Pornesc la drum când pe cer e lună plină, fără de fric, fără de casă. Luna limam, pădure limax, semnul haite e caracter. Iubesc, trădat și au dinți de fier. Lupii când ies afară, leacă oile din țară. Vezi că lupii vin în sat, să ajute la număr rapid. Lupul părul schimbă tală rapă. Fără de frică, fără de casă, luna
sufletul, dă-mi mărginii, fără de frică, lasă lupul pe pământ, să joace feste. Nu te mai teme de lupul flământ, că oaie plană și asta-i capcană, nici ăsta-i cercul cu vici, te frământă pe suflet, dar frica e doar o ură. Lune, soare, zilnic, rău, bine, zilnic, vin și pleacă, numai tu le ești leacul, fără de frică. Pe lângă casă crește copii, iubește nevasta. Lupii câresc afară, fără de frică, leacă oile din țară, fără de casă. Vezi că lupii vin în țară, s-a jucat la numărat, vai! Lupul părul schimbă tana rabul. Povestea lupilor începe de când e acest bătrân pământ, cu munții dăși și creste ce ajung până la nor, băi abrupte, câmpii întinse, codri dăși și râuri curate. Și nu se va sfârși vreodată, atât timp cât e spusă în doinele cântecele și datina străbună, pe care le transmitem din neam în neam. Peste
În seara asta venim cu o poveste frumoasă a lupilor. E un festival internațional, așa că o să dansăm și horii și o să spunem povestea noastră. Haideți cu palmele toată lumea!
se prind în mâini și se desprind, se adună în cercuri și iar se întind și bat pământul tropăind.
sus! Sus! Toată lumea! Radule, de unde vii, bre? Foaia verde trei rămâi, Radule, de unde vii? De la luptă vin, măi frate, cu măciuca prins în spate, la toți revocui dreptate, ciocoi erau brioșate. Păi și cum stau și chefuiau, mâncau carne și vindeau, nici măcar nu bănuiau că eu stau de-acum la spate, îi pândeam pe toți brioșate, așteptam ca să bată mâini. Și să vezi deodată, frate, Ciocoi mă întreabă: acte! Eu le arăt mășuca în spate, să
Cetească! Dacă poate. Ciucui m-a năvălit, Bâtcanii mi-am prăvălit, Bâtcanii mi-am prăvălit. Trei la cap, doi la picioare, doi iau de subțioare. Eu pe toți am ridicat și pe mare am aruncat, măi. Trebuia aprutul mi-au dat ăștia pleacă la război ca la nuntă. Ok, Calaraș, următoarea piesă, haideți să o cântăm împreună. Pentru că încet, încet ne transformăm toți într-o haită.
și ne sunteți foarte dragi, cu toate că e o oră târzie. Mulțumim mult că ați rămas pentru noi până această oră. Mărărița! Puteți să faceți și core mici, core mari. Poate piatra-i rupe o roată, să nopteze și la monedată. Roata mori se învârtește, inima se chinuiește. Mărărița cu puiul, face puiul întor și dorul. Ța, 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 ța. Ța, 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 ța. Au, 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 au. Rociul motilii de asfalt, ocolind orice pâltoacă în capul de seamăi. Mândră o cămila din inima mări peste vecii, ospita vigeală nu strig, aruncă o piatră. Ești mândru la toate, merdă, dar nu te așteaptă. Fluturii de pântece se poartă ca moline, se mică barza de cuzor, îi batere în picior. Așa? Roata mori se învârteți, inima se chinuiește. Mai bine? Mărărița-i cu fuior și fuior dor și dor. Roata mori se învârtește, inima se chinuiește. Mărărița-i cu fuior, face fuior dor și dor. Așa, o sârbă de aia de la noi. Facem core mici, core mari. 1, 2, 3.
idee. Am văzut că interacțiunea noastră încet începe. Cristian, aseară ți-am luat basma. Lupii, știu că nu e în program, dar mi-a plăcut cum a cântat Morărița, pentru că ei sunt adevărați, sunt haita cea adevărată care au rămas cu noi. Vă mulțumim foarte mult. Haideți, cântăm împreună o superbă piesă. De fapt, noi, la anul, o să avem un proiect întreg care să-l numim Maria Tănase. Lucrăm acum la un spectacol. Nu știu dacă ați urmărit, noi avem și cu Lăutarii Lăbătgoș, și cu surorile Osoian. Avem foarte multe povești și cu acest Brăduț, unde o să iasă un album de chiuituri, de doine. Ne străduim ca folclorul ăla vechi, prin viziunea noastră, pentru că noi suntem muzicieni de jazz, muzicieni de clasică, să-l ducem copiilor și să dăm anume starea aia a noastră, cu inimă de lup. Iar acum, haideți împreună, aseară ți-am luat basma. 1, 2, 3! Aseară ți-am luat basma, măi, și azi te văd fără de ea, măi, cine ți-o mai luat basma, măi, să se destrame ca ea, măi, aseară ți-am luat cercei, măi, și azi te văd fără de ei, măi, cine ți-o mai luat cercei, măi, să se spânzure ca ei, măi, aseară ți-am luat mărgele, și azi te văd fără de ei, cine ți-o mai luat mărgele, să se deșire ca ele, aseară ți-am luat inel, măi, și azi te văd fără de el, măi, cine ți-o mai luat inel, măi, aseară ți-am luat basma, voi, și azi te văd fără de ea, măi, cine ți-o mai luat basma, măi, să se destrame ca ea, măi, aseară ți-am luat cercei, măi, și azi te văd fără de ei, măi, cine ți-o mai luat cercei, măi, să se spânzure ca ei, măi, cine joacă pe Smăluța, să-i sărute și Gorița, măi, chiuim o doamne,
Și acum doar voi. Sus! Hop și așa! Hop și așa! Voi! Hop și așa! Voi! Așa! Hop și așa! Hop și așa! Voi! Hop și așa! Hop și așa!
Săracă-i inima mea, păi săracă-i inima mea, iar o prins să mă dure, iar o prins să mă dure. Hai, hai, inimă, hai, la multe rele mă dai. O dam la doftor cuie, păi fost am la doftor cuie, la doftor și la potică, și mi-o zis că n-am nimică. Hai, hai, inimă, hai, la multe.
Da. Zi mitica aia veche. Asta o cântăm împreună. Cântă cucul, bată-l vina, te răsună în Bucovina. Da, cântă cucul, bată-l vina, te răsună în Bucovina. Cântă cucul, drum răduț, te răsună în Șernăuț, măi. Cântă cucul, drum răduț, te răsună în Rădăuț, măi. Bucovină, plai cu flori, măi, unde sunt ai tăi feciori, măi. Da, Bucovină, plai cu flori, unde sunt ai tăi feciori, măi. Și a fost ușina altă țară, dar se întorc la primăvară, măi. A fost ușina altă țară, dar se întorc la primăvară, măi. Munților cu creastă rară, mulți astraja să piară, măi. Munților cu creastă rară, mulți astraja să piară, măi. Că de pierde straja voastră, va pieri și țara noastră, măi. Că de pierde straja voastră, va pieri și țara noastră, măi. Ok, Calaraș, haideți acum să cântăm acest super vers. Dar nu înainte de-am prezentat și eu haita mea. Noi am venit în seara asta cu mare drag, să știți că suntem într-un turneu. Cam în toată seara avem concerte. E destul de târziu și băieții au spus că, băi, lumea e mai puține. Eu am spus că ăștia puțini sunt cei mai adevărați. Mulțumim mult fiecare în parte! Sunteți o haită adevărată cu inimă de lup. Doamnelor și domnilor, la piană l-avem pe Serghei Ivanov! La chitară este domnul Andy Wancea! Andy Wancea la chitară! Mitică Reculiseanu, trompetă, căbar fluie! Inima trupei, Serghei Petrecu la tobe! Haiducul neamului Cristian Ursache! A mai fost și Prăduțul din poveste, Iulian. Prăduțul este? Dacă este să se urce. Eu sunt Alex Calancea. Vă mulțumesc fiecărui în parte. Și data viitoare, când venim în Călăraș, povestiți-le prietenilor, pentru că noi nu suntem la radio, noi nu suntem la televiziune. Noi suntem ca povestea aia a bunicii, care merge din gură în gură, de ureche în ureche. Și cu siguranță, dacă v-am atins fibrele alea
sensibile și v-am dus undeva acolo la Strămoși în seara asta. Data viitoare sper că acest stadion să fie plin, pentru că ne sunteți foarte, foarte dragi. Și noi, artiștii, fără voi, știți că suntem ei. Iar acum, haideți să cântăm împreună, deja suntem o caită. Acest super vers, da? 2, da, stați puțin. Haideți să chiuim o dată pentru organizatori. Un super festival internațional se petrece aici, în Călăraș. Sănătate, Hora Mare, așa se numește. După această piesă facem și o horă. Ultima piesă o să facem o horă, pentru că un festival cu denumirea Hora Mare nu poate să se termine fără o horă mare aici, da? Iar acum cântăm împreună. 1, 2, 3. Cântă cucul, bată-l vina. Cântă cucul, bată-l vina. Cântă cucul într-un brăduț. Cântă cucul într-un brăduț. Super! Și versul 2! Bucovină, plai cu flori. Bucovină, plai cu flori. Am fost duși altă țară. Au fost duși altă țară. Și versul 3! Munților cu creastă rară. Munților cu creastă rară. Nu lăsați straja să piară. Și noi! Că de piere straja voastră va beri și țara noastră, măi. Că de piere straja voastră va beri și țara noastră, măi. Și noi! Și acum facem o coră mare! O coră pe tot acest stadion! Doi înainte, unul înapoi, același neam coparat de mai noi. Joacă hora lângă zei, joacă hora cu ai tăi. Sunt neamul în toate dansând, lupi în haite cântând. Așa! Joacă hora lângă ai tăi, gata să lasă să te. Hai, măi! Ha! Ha! Cu piciorul fără de sandala, dansează neamul, dansează țara, măi! Tot așa, cu pas mărunt, joacă tangul întreg. Joacă tangul în cante, gata să lasă să te. Hai, măi! Hai! Ha! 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 Ha!
vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Doi cu piciorul cu rod de sandala, dansează neamul, dansează țara! Tot așa cu pas mereu, joacă handul din trecut. Joacă handul din gătei, gata să lasă scântei. Anyway! Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sângele vine, nu apă. Călărași, noi vă mulțumim foarte, foarte mult pentru această seară superbă. Mulțumim mult organizatorilor, să le dea Dumnezeu sănătate, ca acest festival, unde să ducă tradiția, să ducă folclorul nostru strămoșesc, românesc, să meargă cât mai departe. Iar noi, lupii lui Calancea, am încălicat pe oșa și v-am spus povestea neamului așa. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne, nu apă. Neamure vine, chiar dacă pleacă, sânge rămâne. Seara cât mai frumoasă, sănătate și pace tuturor! Mulțumim foarte mult! Lupii, mulțumim foarte mult! Ați creat aici o atmosferă de poveste, numai bună pentru o încheiere de festival de poveste, nu-i așa, dragii mei? Vă salut pe toți! Vă mulțumesc că ați stat până la această oră cu noi. Felicităm încă o dată organizatorii Centrul Județean de Cultură și Creație Călăraș, Consiliul Județean Călăraș pentru tot ce ne-a oferit la această ediție cu numărul 28 și pot de acum să spun că această ediție s-a încheiat. Așadar, vă spun la revedere tuturor, să ne revedem cu drag la anul, la următoarea ediție. Seară frumoasă și vă mulțumim încă o dată!